Procuror din cadrul parchetului de pe lângă judecătoria Șibou au dispus trimiterea în judecată unor persoane invidiuite de comiterea infracțiunii de contrabandă. Potrivit unui comunicat de presă remis de procurorii sălăjeni, inculpații Ioan Dobai și Violeta Dobai, cercetați în stare de libertate, au fost trimiși în judecată pentru săvârșirea infracțiunii de contrabandă în formă continuată. În perioada martie 2013-februarie 2015 au deținut și comercializat în mod repetat de la locuința lor din localitatea Benesat, județul Sălaj, 351 pachete de țigări provenite din contrabandă, cauzând un prejudiciu bugetului statului în valoare de 4.213 la care se adaugă penalități calculate de ANAF în total de 5.640 de lei. De asemenea, inculpata Mariana Porumb, cercetată în stare de libertate, a fost trimisă în judecată pentru săvârșirea infracțiunii de contrabandă. În data de 30 septembrie 2014 și în data de 29 octombrie 2014, în baza unei rezoluții unice, a deținut în afara întrepozitului fiscal un număr total de 139 pachete a câte 20 țigarete fiecare, nemarcate corespunzător, fiind destinate comercializării, deși cunoștea că provin din contrabandă, cauzând statului un prejudiciu total de 1.506 lei, din care 76,52 taxe vamale, 1.112,18 lei accize, 317,30 de lei TVA. Procurorii sălăjeni precizează că punerea în mișcare a acțiunii penale și sesizarea instanței este o etapă a procesului penal reglementată de Codul de Procedură Penală, având ca scop crearea cadrului procesual de administrare a probatoriului, activitate care nu poate în nicio situație să înfrângă principiul prezumției de nevinovăție.